Frumoasele mele balanțe, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna iunie, etalare despre iubire sau legată de iubire și partea financiară. Începem cu cei care aveți deja o relație, să vedem care este atmosfera din punct de vedere emoțional. Ok, avem o carte, hai să o luăm. Ce asta? Pajul de monede. Vom vedea ce vrea să ne spună. Îmi place să iau, când simt nevoia să iau cartea care a sărit, îmi place să o iau. 10 de monede și împăratul, wow! La capătul cărților, regi de monede, dragii mei, ce este multă structură sau căutare a unei construcții. Unii dintre voi poate căutați să măriți familia, v-ați hotărât să faceți un copil, da, pentru unii dintre voi care aveți o relație. Poate că o altă variantă ar putea să fie nevoia de a structura ceea ce aveți sau de a solidifica, adică să devină din ce în ce mai solidă sau așezată relația. Că sunteți sau nu căsătoriți nu contează, ceea ce aici se caută este foarte multă seriozitate, este foarte multă intenție de construcție, este obiectivul este pe familie, este pe siguranță, da? Este pe muncă, pe răbdare, pe încet, ca și cum de data asta balanțele care au o relație sau se vor hotărî în luna iunie probabil sau vor ajunge în luna iunie să trăiască aceste lucruri dacă au făcut mici pași, da? Pași înseamnă pași. Iar alții dintre voi, acum probabil că veți începe acest nou drum, acest nou obiectiv. Energia este una foarte pozitivă, este una constructivă și îmi vine să spun că este o alegere. Ambii parteneri vor să facă același lucru. Ați trăit o lungă perioadă de timp blocați în relația voastră sau neînțelegându-vă unul pe celălalt sau neînțelegând blocajul ăla în care zicem ce facem, cu ce se întâmplă în relația noastră. Însă, unii dintre voi ați reușit să faceți această echipă și să vă angajați, da? Angajamentul, să vă angajați împreună pentru a face diferit lucrurile, a fi mult mai implicați, serioși, disciplinați, cu împăratul, disciplinați, pentru binele relației sau pentru o nouă etapă mai stabilă și sănătoasă în relația voastră. Pentru alții dintre voi poate să fie independizarea copilului. Nu știu dacă sună corect în românește. Copilul vostru pleacă de acasă. E o perioadă în care se hotărăște să trăiască singur. Nu știu, ori pentru că pleacă la facultate, ori pentru că pur și simplu vrea să se pună pe picioarele lui. Și voi va trebui să știți, ca părinți, da, ca relații de cuplu, să știți să trăiți în continuare. Pentru că de multe ori când ne pleacă copiii de acasă, cădem în acel borcan al, cum se numește, cuibul gol, da? Pleacă puiul de acasă și noi nu o să știm cum să trăim. Însă aici energiile sunt pozitive. Încercați să vă susțineți, împăratul înseamnă susținere, e numărul 4, numărul 4 arată cele 4 picioare ale unei mese, de exemplu, da? Încercați să vă susțineți în continuare, să învățați să vă recentrați doar pe voi doi, dacă există această variantă cu copiii pentru unii dintre voi, da? Văd intenții de a investi în această relație, de a spun, balanța e centrată în această perioadă pentru a face lucrurile bine, a repara dacă e cazul să se repare ceva, pentru că aici vorbim despre o relație de cuplu care vrea să fie
în care ambii parteneri vor să o susțină până la adânci bătrâneți, de ce nu, da? Pe termen lung. Există voință, dorință și participarea ambilor parteneri. Foarte frumos ce vedem aici la voi. Hai să vedem pentru cei singuri ce se arată, dragii mei, pentru voi în luna iunie, din punct de vedere sentimental. Balanțele singure. Las că mă mănâncă ochiul. M-am murdărit de machiaj. Ieri am ieșit în natură și am filmat pentru celălalt canal și am ieșit nemachiată. Oh, ce bine m-am simțit. M-am săturat de atâta machiaj. 10 de bâte avem pentru cei singuri. Cavaler de cupe și spânzuratul. La capătul cărților 4 de monede, dragii mei, unii dintre voi duceți niște bagaje de care trebuie să scăpați. Bagaje sentimentale, emoționale sau pur și simplu credințe care nu vă lasă, credințe legate de iubire, da? De partea sentimentală sau de persoane care nu vă lasă să ajungeți la o iluminare. Nu vă lasă să ajungeți la un nou nivel. Aici este despre luna iunie pentru balanțele singure. Pare că se centrează pe a te elibera de acele bagaje pe care le cari. Unii dintre voi sunteți foarte stresați. Poate mi se pare ciudat să zic pe repede înainte, dar nu mi se pare ciudat în același timp, pentru că știm, v-ați obișnuit cu mine că balanța, știți că am mai zis, balanța se află pe aceeași axă cu berbecul. Balanța poate împrumuta energia berbecului, pentru că de aia se susțin unul pe celălalt, atât berbecul ca energie cât și balanța ca energie, se susțin, se complementează între ei și e posibil ca unii dintre voi să fiți pe repede înainte, ca și cum, băi, de ce, da, să fiți foarte stresați, e mult stres în 10 de bâte. De ce eu nu reușesc să găsesc pe nimeni, da? M-am săturat să stau așa și să văd dacă o să apară prințul pe cal alb sau dacă o să apară o persoană bună în viața mea. Aici nu e despre a te împovăra din ce în ce mai mult și a alerga din ce în ce mai mult. Aici e despre a te descotorosi întâi de toate acele credințe, bagaje sau ce ori fi aici, din ce înseamnă să te descotorosești de credințe, bagaje, părerile pe care tu ți le-ai făcut în legătură cu ce înseamnă iubirea. Prin ce? Prin experiențele pe care tu le-ai avut. Dacă ai avut 2 experiențe în viața ta și amândouă au fost oribile, e posibil ca credințele tale să fie nu mai există oameni de încredere sau nu mai există, da, sau nu mai îmi trebuie, bla bla bla, ce ne zicem. Ei bine, scapă de aceste poveri, pentru că sunt niște poveri care nu te vor lăsa niciodată să ajungi într-adevăr la acest nivel în care să te lași să te lași să ai experiențe. Despre asta e vorba, asta semn să transmit. Dă-ți voie, stai liniștit și liniștită că în relațiile de cuplu și în această viață, pentru că viața e cu suișuri și coborâșuri, cu de toate, nu o să scape nimeni fără suferință. Mereu o să avem o dezamăgire, mereu o să avem ceva de învățat dintr-o anumită relație, de la un anumit partener. Nu căutați perfecțiunea, pentru că nu există. Nu veți găsi niciodată o persoană pură, nu veți găsi niciodată o persoană care să vă iubească doar pe voi sau să fie centrată doar pe voi. Nu. Încercați să reflectați asupra acelor credințe pe care le aveți. Dați-vă timp, da? Dați-vă timp și descotorosiți-vă de ele, pentru că aici pare că mulți dintre voi, cei singuri, păstrați în sufletul vostru niște chestii care nu vă lasă să avansați.
care vă fac să bateți pasul pe loc în ale iubirii. Indiferent dacă ar apărea cineva în viața voastră, va fi o simplă aventură, atât, nimic mai mult. Pentru alții dintre voi, cei singuri, aici este un fel de sfat care vă zice: luați o pauză și reflectați, pentru că nu aveți de ce în această viață să acumulați, da? Să acumulați ambele cărți. Ne vorbesc despre acumulare, să acumulați doar aventuri pe lista voastră. Check, check, check. Săptămâna asta am avut 10 femei, zic și o tâmpenie, sau prin viața mea în ultima lună, femeile în general, în ultima lună am cunoscut 5 bărbați. Nu, Doamne ferește, deci eu sunt foarte adeptă să existe o căutare printre oameni, bineînțeles, a unei persoane cu care până la urmă să ajung să construiesc o relație. Ideea e alta. Când acumulăm doar din aventură, aici este diferența. Una este să îmi dau voie să cunosc persoane, mă dezamăgesc, nu mă dezamăgesc, nu contează, nu mă opresc, da, din căutare, și alta este să caut doar aventuri, doar check, check, check. S-a înțeles, nu? Cam aia e ideea. Sfatul este, luați-vă o pauză de la a fi cuceritor Don Juan și alte Don Juane, Lady Juane, mai repede, și reflectați un pic. Trebuie să ajungeți la o descotorosire. Cu toții aici, cei singuri, au nevoie să se descotorosească de ceva. Unii de bagaje, alții de credințe, alții de năravurile de a fi cuceritori. Fiecare dintre voi știți în ce stadiu sau în ce categorie, mai bine zis, vă aflați. Hai să vedem finanțele, care-i treaba din punct de vedere financiar pentru balanțe în luna iunie. Ok, a sărit o carte, ia uite, wow, Magicianul. Magicianul e un nou început, e numărul 1, putem să vorbim aici despre anumite lucruri pozitive. Roata norocului și steaua, wow! Rege de cupe la capătul cărților. Unii dintre voi, din punct de vedere financiar, sunteți pe val. Sunteți foarte intuitivi. Ia uite. Intenționați să construiți ceva din punct de vedere financiar. Nu-i de acum. Aveți ceva vreme de când ați făcut anumiți pași. Poate că unii dintre voi v-ați asumat niște riscuri, v-ați asumat un curaj, da? O acțiune. Și acum vă simțiți mai încrezători. Acum, într-adevăr, vedeți cumva că lucrurile încep să se miște. Nu aș spune că este vorba despre un miracol așa, wow, dintr-o dată se schimbă totul în viața mea și cade abundența peste mine. Nu, aici este vorba despre ajunsul la o anume înțelepciune, dar nu pentru că ai stat și ai meditat, nu, ci pentru că ai riscat și pentru că ai acționat în consecință, da. Ai acționat cu curaj să rezolvi probleme pe parte financiară, să îți pui un proiect pe picioare, să îți pui o afacere, să îți găsești un loc de muncă în cazul în care îți lipsea. Deci aici nu e niciun miracol și nu e nicio înțelepciune din asta tip zen. Nu, aici este vorba despre niște pași anteriori pe care i-ai făcut, iar acum vedem cum acea încredere despre care vorbeam și putere personală are de văzut cu credința, da? Am două cărți care îmi vorbesc despre încredere și credință. Credința că pot și că lucrurile se vor așeza dacă eu știu să-mi mențin echilibrul. De ce spun echilibru? Pentru că Magicianul este unul dintre arcanele, mai avem și cartea Forța, care are semnul infinitului deasupra capului. Vorbim despre persoane care le merge mintea foarte bine sau cel puțin au lucrat cu ei din punct de vedere financiar să fie foarte
echilibrați în acțiuni, în perseverență, în ascultarea intuiției, în mirosul ăla de afacerist, cum s-ar zice, da, și care, bineînțeles, n-au stat pe loc, au investit inclusiv în ei. Și aici vedem niște schimbări care, începând cu această lună, se întâmplă în viața unora dintre voi care ați făcut acești pași anteriori, da? Vedem rezolvarea unor probleme pentru alții dintre voi. Nu e pentru că se așează planetele. De foarte multe ori, dragii mei, dacă vedeți că vorbesc ciudat așa, nu articulez bine cuvintele, e pentru că mi-au făcut ăștia lucrare, mă rog, mi-au găurit mandibula și acum mă tot lovesc cu limba și îmi scapă. Vorbim despre rezolvarea, cartea Steaua vine cu inspirație și de a spune, intuiția este foarte mare, rezolvarea unor probleme, poate în care v-ați învârtit destul de multă vreme. Probleme, nu neapărat că vă lipseau bani, ci anumite probleme legate de partea financiară sau partea economică. Fie că ați avut un împrumut acum, nu știu, veți reuși să terminați împrumutul sau că ați dat voi bani împrumut cuiva, cum se așează lucrurile, dar nu pentru că se aliniază planetele, ci pentru că voi ați știut să faceți anumite acțiuni, insist, da? Are de văzut cu o claritate foarte mare a unora dintre voi și o încredere foarte mare în voi înșivă și acțiunile pe care le faceți în această perioadă pentru a vă rezolva acele lucruri din trecut, au de văzut cu acea credință și încredere. Nu pot să mai stau să aștept, trebuie să fac ceva. Ține de mine să schimb anumite lucruri ca să pot să rezolv acea problemă sau acea situație. Da. Adică dacă tu ai dat niște bani împrumut, de exemplu, cuiva, aici vorba despre, băi, stai puțin, pentru că, na, până la urmă sunt banii mei, asta e, eu dacă trebuie să ajung eu să sun sau să mă duc acasă la persoana căreia i-am dat un ban împrumut, să mă duc după banii mei, mă duc, care e rușinea, care este problema, da? Aici e vorba despre a accepta că există persoane care eu le zic nesimțite, aia e, ce să mai, pe românește cam aia e, dar noi trebuie să înțelegem că până la urmă banii sunt ai noștri, le convine, nu le convine, e treaba lor, noi mergem și ne recuperăm banii, mergem și... Nu vorbim despre că nu mai știu dacă la balanță a fost, acum ceva luni de zile am citit eu un comentariu a unei doamne care a zis că a dat împrumut pe încredere nu știu câte mii de euro cuiva și se zbate de nu știu cât timp să îi recupereze și nu poate. Dragii mei, când dăm un împrumut, mii de euro, fără nimic la mână, atunci eu ce să zic, aici nu ai nicio șansă să rezolvi nimic dacă nu există dovezi. Putem să ne lălăim și să vorbim. Eu nu pot să spun aici acelei persoane, pentru că aici vorbim despre o energie comună, colectivă, da? Nu este o energie particulară, că nu este o citire privată ca să spun da, se rezolvă situația, vine miracolul aici, așa dintr-o dată vine ăla și ți-aduce banii. Doamne ajută să fie așa, dar eu nu pot să garantez, pentru că există foarte multe persoane nesimțite pe planeta asta care, nu fac acest lucru, da? Nu-și returnează datoria. Ideea e că unii dintre voi trebuie să fiți voi cei care treceți la acțiune, iar alții dintre voi o faceți pentru că deja știți ce aveți de făcut. Pare că e pozitiv din punct de vedere financiar, mult mai mult decât am văzut pe parte emoțională, cel puțin la cei singuri. Nu mai am altceva, dragii mei, vă pupăcesc și ne vedem data viitoare.